Da, perioada de 1 mai, alături de perioada de Paști, care abia a trecut, este un moment bun pentru a starta turismul în Delta Dunării. Fără doar și poate, Asociația de Management a Destinației Turistice Delta Dunării, alături de principalii săi parteneri, dar aici n-aș vrea să mă refer doar la partenerii asociației sau membrii în asociație, ci de toate locațiile turistice, resorturile turistice din Delta Dunării și din Dobrogea de Nord, care, fără îndoială, sunt marea majoritate pregătite să primească turiștii în această perioadă superbă, din punctul meu de vedere. În sfârșitul lunii aprilie, luna mai, este o perioadă superbă din punct de vedere al naturii. Natura care renaște în Delta Dunării, natura care se regăsește din toate punctele de vedere. Până vin turiștii de 1 mai la dumneavoastră, ce le pregătiți celor care nu vor doar să vină să doarmă în cameră, cei care vor să vadă puțin din împrejurim și să și facă ceva până la urmă? Bună dimineața, bună ziua! Uitați-vă la mine! E bună culoarea mea, în primul rând? Deci, Delta este natură, aer, sălbăticie. Unul mai ce înseamnă? Sărbătoarea muncii? Da, da, sărbătoare pentru fiecare în parte care muncim, să ne mai și distrăm. Deci 1 mai îi așteptăm pe toți, ca toți care suntem în Delta sau pe litoral sau la munte, să-și petreacă timpul liber într-un mod cât mai plăcut. Ce pot să facă cei care vin aici de 1 mai? În afară de activități tradiționale pe uscat, noi suntem pe o insulă. Noi vorbim, suntem pe o insulă și ei vin după un continent. Deci pe insulă sunt spații pentru copii, că, apropo, copiii până 7 ani au gratuitate la tot transfer, pensiune completă în funcție de programul care îl au. Două terene de sport multi-active, în sensul fotbal, basket, volei. Dacă vă uitați pe site-ul nostru www.cormoran.ro, avem 28 de excursii pe care le organizăm și care le garantăm că se vor face. Care e preferata dumneavoastră, dacă ar fi să alegeți una? Nu e o preferată, sunt două. Una, spunem, inițiere în Delta Dunării, o excursie mică, lentă, de 2-3 ore, să vedem împrejurimile, după care, în funcție de dorințe, cu ambarcațiuni rapide, să vizităm localitățile mai îndepărtate, care înseamnă Chilia, Sfântul Gheorghe, Sulina, Portița sau pădurea Leta, sau pădurea Caraormani. Având în vedere capacitatea complexului, pescarii care vin la noi reprezintă cam 5% din cifra de afaceri. Da, avem și pentru pescarii, nu numai ca să pescuiască în fața complexului, dar avem și o amenajare piscicolă mică de 1700 de hectare, în care pescuitul la răpitor se știe la știucă sau la staționar, la crab, caras, plătică și așa mai departe. În Delta Dunării, în funcție de fiecare perioadă a anului sau fiecare lună, că fiecare lună e cu specificul ei. De asta ați venit acum când doar au mugurit sălcile sau, să vorbim altfel, Dunărea în general și că e murdară, nu e curată ca în vasurile Dunării. Dunărea este curată sau limpede, albastră, din noiembrie cam până în martie, din cauza temperaturii. Deci, bucurați-vă de fiecare perioadă a anului când veniți într-o zonă, că e Delta sau că este altceva, și încercați din ce în ce mai mult să vă bucurați de zonele naturale. Noi suntem într-o rezervație naturală, da? Și trebuie să o respectăm.
Castle de vile de 3 sau 4 stele îți oferă tot confortul în Delta Dunării. Poți să vii cu familia sau prietenii pentru că ai mai multe băi, ai o mică bucătărie, ai mai multe paturi în cameră, așa că poți să stai aici chiar și câteva zile fără probleme. Dar atunci când vii în Delta nu vrei doar să stai în cameră. Poate vrei să te plimbi cu un catamaran pe canalele Deltei sau, mai mult decât atât, să urmărești un apus superb pe malul Dunării, chiar aici la Uzlina. Adrian Boioglu pentru Go Next. Acum avem un pachet de 1 mai, intrare de pe 28 aprilie. 4 nopți și 5 zile, locul în dublu este 785 de lei, iar pachetul include cazare cu demipensiune, transfer, o excursie de 3 ore pe lacuri și canale, chiar o recomand, e foarte frumos de văzut. De 1 mai cina va fi cu foc de tabără. Deci, în general, fiind în zona de delta, încercăm să facem o gamă variată de pește, tradițional, lipovenesc, începând cu storceag, ciorpă de pește, borșul de pește tradițional Deltei, sarea mură de crap, plachie, scordelea, o gamă mai, mult mai variată de pește. Dar sunt și persoane care nu mănâncă pește sau cu gusturi mai fine, încercăm să venim cu șală, o crustă de migdale, știu că umplut, crap umplut și preparată din carne, bineînțeles. Începând de la rulată de carne, rulată de pui, saramură de pui, o gamă variată. Și în general au ce să fac aici. În primul rând că nu e singura excursie, opțional pot face și Letea, Sulina, orice altceva. Oferi agrement, acest agrement se poate desfășura și în cadrul complexului nostru. Avem un teren de tenis, organizăm partide de pescuit, organizăm deplasări în delta, putem ieși, noi mai avem și un hotel plutitor aproape de Marea Neagră, se pot organiza trasee foarte lungi în delta, putem să mergem până la pădurea Letea. De asemenea, se poate ieși în situația în care condițiile sunt propice, se poate ieși cu ambarcațiile noastre chiar pe mare. Putem de asemenea servi masa la hotelul nostru plutitor, aproape de Sfântul Gheorghe. Putem de asemenea organiza excursii în diferite locuri pe care turiștii și le doresc. Noi putem să propunem trasee mai mici, mai mari. Oferim de 1 mai un pachet complet. În acea perioadă sunt valabile 15 camere, vor fi disponibile 15 camere. Cazarea va fi inclusă, evident, în regim de demipensiune și o ofertă, avem și o masă la alegere în această ofertă. Astfel, pentru acest pachet complet este de 975 de lei. Persoană. Turistul care nu se pricepe la pescuit, dar care vrea să încerce emoțiile și această aventură acestui sport, ce îi oferiți? Ce poate face într-o zi sau două la dumneavoastră? Putem să îi oferim și sculele, poate le închiria de la noi, putem să îl îndrumăm, putem de asemenea să îi oferim și servicii de ghid de pescuit. De regulă sunt foarte mulți care vin pentru prima oară și mușcă din pasiunea asta.